Salut, numele este Vladimir și astăzi vreau să fac un tutorial, să vă arăt așa, dacă vreți să vă montați clima, să cumpărați o climă și costurile de montaj al unei clime, plus faptul că trebuie să depinzi de cineva care trebuie să vină să monteze și dacă este în sezon, poate dureze poate și câteva săptămâni. Este o chestie destul de simplă, dacă ai un pic de lucru cu scule și ai făcut una alta prin casă, cred că oricine poate să monteze o climă până la un anumit punct. Și zic asta pentru că pentru a monta o climă completă e nevoie de o pompă de vacuum care să scoată vacuum în momentul când este conectat freonul. Deci ultimul pas, cel cu conectatul freonului, nu am să-l fac eu, am să chem pe cineva specializat în așa ceva și o să mă coste mult mai puțin operațiunea asta. Într-adevăr, există posibilitatea de a face conectarea asta de unul singur. O să vă arăt la momentul potrivit, doar că există niște riscuri. Am un prieten cel puțin care a făcut chestia asta singur. Nu știu dacă am mai avut probleme, că nu am mai discutat cu el pe tema asta, dar există riscul. Riscul este să corodeze în timp în interior. Dacă intră un pic de aer pe conductă, în timp se va coroda țeava și pe interior clima și va duce la o îmbătrânire prematură și la o defectare prematură. De asta am zis că pentru o sumă modică, să zicem așa, prefer să, bineînțeles, poate nu ai pe cineva care să fie dispus să facă doar această operațiune. Eu am găsit. Și din această cauză am zis că mă ocup eu de partea de montaj și plătesc, să zicem, un sfert, poate din prețul montajului sau mai puțin un sfert din prețul montajului pentru a conecta acele conducte. Am două mențiuni de făcut. Pe lângă clima pe care trebuie să o cumpărați, trebuie să vă achiziționați un set de, nu mai știu cum le zice, suport din aceștia pentru climă, să vin așa, prinși pe perete. Și deci așa vin puși pe perete. O să măsurați, bineînțeles, distanța la șurubul de la climă și puneți. Acum există două variante aici. Una este să vi confecționați și a doua să-i cumpărați. Eu am decis să-i cumpăr pentru că costă în jur de 40 și ceva de lei. Și de la Hornbach. La Leroy cred că sunt cei mai ieftini, 40 de lei fix, ăștia au fost 40 și nu mai știu cât de lei. Ăștia sunt cei mai ieftini, sunt cei care se rabatează. Ia sunt vreo 60 de lei, dar pentru mine eu consider că nu merită munca să-i fac eu pentru 40 de lei. Deci astea două chestii. Unul este să vă achiziționați acești suport sau să-i faceți și doi, să fiți atenți ca clima ori să aibă kitul respectiv, ori să-l achiziționați și pe acela separat. Dacă nu scrie că are kit, trebuie achiziționat separat, pur și simplu. Acestea sunt climele pe care le-am achiziționat eu. E vorba de Beko ca și firmă. Nu are nicio importanță. Am achiziționat acum 2 ani, prima oară, exact același model de climă și l-am montat și n-am avut probleme și mi-a plăcut un lucru foarte mult, că mai am acasă o climă de la Romstal, adică brandul Romstal e clima și este foarte gălăgioasă. Foarte gălăgioasă, când zic foarte gălăgioasă, e de 3 ori mai gălăgioasă decât asta de la Beko. Și am avut deja 4 astfel de clime. Motivul pentru care am cumpărat prima climă a fost pentru că foloseam și pentru încălzire și era printre puține, de fapt singura care am văzut în momentul ăla, acum 2 ani și ceva sau 3, că scria undeva că are pompe de căldură și că se poate folosi până la minus 10, în unele locuri scria minus 10, în unele locuri scria minus 15 grade. Și am zis că asta e potrivită pentru mine, chiar dacă altele la aceiași bani aveau Wi-Fi, asta n-avea Wi-Fi. În momentul de față, următoarele le-am luat pe același criteriu, următoarele 2 le-am folosit tot la încălzire, de fapt următoarele 3. Și din astea 2, încă una, tot pentru încălzire va fi folosită. Deci asta pe care am văzut acum, deci am cumpărat acum 2, total am cumpărat 6. Am montat 4, mai am 2 de montat. Se pune această tăbliță, am pus aici bolobocul, un boloboc scurt, că e mai simplu, sau se poate pune unul lung sus. Și se marchează găurile, nu știu dacă se vede pe filmare, că am marcat niște găurile. Am considerat că nu trebuie toate, aici sunt multe variante de găuri. Eu am zis că 4 pe partea și cu 4 pe cealaltă, 9 blocuri, e foarte ușoară, nu-i nevoie. Peretele aici e BCA, poate dacă nu era BCA, era Proterm sau altceva. Asta e metoda cea mai adână pe care o folosesc eu ca să colectez praful și să nu fac așa de mult praf.
Eu am făcut gauri de 6 și folosesc dibluri de la Tox. Recomand de data asta folosesc de la Fisher. Pentru că sunt similare din punctul meu de vedere. Adică sunt diblurile care arată în genul acesta. La diblurile de la Fisher și de la Tox de 6 puteți pune fără probleme bolt grup de 5 sau de 4. Acesta, dacă doriți să faceți gaură în perete, există două posibilități, chiar 3. O să scoateți prin lateral, aici, în drept cu ea, fix aici, în acest loc, să faceți gaura. Și a treia variantă este să scoateți în partea asta, la altă, de aici. Și atenție mare, aceste conducte, aici sunt conductele, care se vor îndoi, dar foarte încet și cu grijă în partea asta altă, dacă scoateți prin perete în spate. Și atenție cu gaura, unde o faceți. Am marcat unde vine gaura. Gaura se face de minim 65. Caburile și așa mai departe. Și fix de aceasta am să și folosesc ca să marchez gaura. Gaura să fie dată nu drept, ci o idee oblic. Adică plecând din punctul ăsta de aici, dar mergând un pic în jos. Să zicem 10 grade să fie un pic oblic pentru conducta de condens. Care, dacă are un pic de pantă, e mai ok să evacueze condensul pe ea, să nu se întoarcă înapoi și să nu curgă. Asta e primul lucru care se verifică în momentul când se pornește aparatul, ca și conducta de condens să iasă condensul corect pe ea. Și o altă mențiune importantă, aparatul de unitate exterioară trebuie montată mai jos decât unitatea interioară. Dacă nu, se poate monta și atunci trebuie făcut o buclă. Deci trebuie făcut o buclă, efectiv să plece în sus, să se depășească aerul condiționat și să vină apoi să coboare spre unitate. Deci vorbim în exterior, bucla respectivă. Deci bucla să plece din perete, să urce, să treacă peste nivelul aerului condiționat și apoi să intre în unitatea exterioară. De aer condiționat vorbesc de unitatea exterioară. Des. Dar eu, chiar dacă nu merge perfect, prefer să folosesc un DPCA și mai ușor să lucru cu o sculă mai mică. Vreau să fac o idee mai jos. La 3 cm e suficient de partea. Fiind BCA, tinde să se... Cu tipul de... Nu am acum de 13, normal am pus tipul de 14, o să încerc cu 12.
simți neapărat garniturile astea aici, ca să reducă din vibrații. Sincer, suporții ăștia nu aș recomanda. Mă refer la cei de la Hornbach. Cei de la Leroy, am luat de la Leroy, tot așa, și sunt mult mai țapeni decât ăștia. Ăștia și punctele de sudură nu sunt toate. Lipsesc niște puncte de sudură aici. Nu știu unde am văzut. Aici, pe interior. Ar fi fost bine dacă puneau și aici un punct de sudură pe partea asta la altă. Dar oricum, totuși e tabla subțire. Da, nu cred că nu ține. Că sunt făcute, asta e făcut pentru 12.000 de BTU. De la 9 la 12.000 de BTU. Deci e gândit pentru unitățile care nu depășesc anumite greutăți și așa mai departe. Ok. Am făcut și gaura. Deci se pune acest tub aici, ca să fie mai simplu, ca să le țină și împreună și să nu se zgârie de la asta. Vine mufată țeava de cupru. Aceasta este țeava de cupru pe freon. Desfaci încet. Și înainte de toate, scoate această plăcuță și se fac legăturile aici. Poate că era mai ideal să luăm din partea aia. Bun, și pe fiere pur și simplu scrie. Adică aici sunt niște numere, litere și la fiecare scrie S. S vine aici. Nu vă recomand să lucrați decât cu șurubelnița. W. Nu foarte bine. N. Hai să-l bată domnule. Ușor înghidez. Asta e 2. 2N. Aici. Acesta este V și L. Da, da. Așa. Cel doar apropiat. Asta să le pun cumva pe aici, așa. Pentru a avea loc capacul acela metalic. Și de aici. Acesta. Și acest capac. Cam atât. Acest capac să vedem pentru conecta partea electrică. Departe. Am luat șuvența. O să le bag și ulterior acelea și să le fac așa.
Bun, deci, haideți să vă arăt aici, am o luminositate mai mare. Cam așa arată finalul firelor legate. Ok, deci, pentru conectare, dacă nu aveți pompă de vid și nu aveți pe cine să vă facă această operațiune și doriți pe riscul vostru să o faceți, aici unde scapacele astea vor fi conectate țevile, aici cu un imbus desfaceți un sfert de tură acest șurub. Aceasta este țeava de înaltă presiune, pe aici intră freonul. Desfaceți și până o să auziți așa cum intră freonul pe țeavă. La asta nu umblați aici, nici aici, nici aici, nu umblați nimic. Deschideți asta un sfert de tură, lăsați până auziți că nu se mai aude nimica, el circulă pe țevi și ajunge în partea asta la altă. Și închideți. Apoi, astea două rămân închise și aici așa apăsați pe acest buton pentru a libera aerul și pentru a vida instalația, pentru a ieși freonul. Până să iasă freonul. Nu țineți mai mult de 5 secunde. S-ar putea să simțiți rece și atunci e ok, dar se poate să nu simțiți rece și în acest caz, de asemenea, nu țineți mai mult de 5 secunde. După ce ați făcut această operațiune, desfaceți din nou acesta, dar de data asta complet, până în capăt, până ajungeți în capăt, după care deschideți și acest imbus de aici pentru a face tot traseul. Ideal ar fi să verificați, înainte să deschideți acestea, adică după ce ați desfăcut ăsta și nu pe ăsta, să verificați cu apă și săpun dacă sunt scurgeri pe la îmbinări. Deci cam acesta a fost tutorialul de montaj al unei clime, al unui aer condiționat monosplit. Dacă aveți întrebări, puteți să le puneți în comentarii. Nu sunt expert, nu mă ocup cu așa ceva, doar mi s-a părut că e o operațiune pe care o poate face cineva care are minimul de sculă și de cunoștințe de electricitate, să zicem, minime, repet. Și am încercat să vă ajut. Poate găsiți o grămadă de alte materiale la oameni mai pricepuți decât mine, dar să aveți încă unul în plus. Vă salut și să ne auzim cu bine!